Cum o percepi pe Nicoleta? M-a amețit deja. E o ceartă teribilă și un plecat, un dute vino constant, dar rapid, între ego-ul ei și partea ei subliminală. Ai. Și le-am găsit certându-se foarte aprig, gura pleca, alta se întorcea și tot așa. Și la un moment dat, când am intrat în vorbă cu ele, s-au hotărât să mă folosească pe post de arbitru. Așa. Spune că pentru a le arbitra ai nevoie de niște informații, să se oprească un pic din activitatea lor ca să înțelegi despre ce este vorba. Acum. Dacă se opresc din activitatea lor, tot ce au făcut până acum se destramă, se duce de râpă, doar că unul merge heis și altul merge cea, alta merge cea. Bun, se destramă, se duc de râpă tot ce au făcut și acum ele se pot reorganiza și reconstrui în beneficiul ambelor părți. Dacă până acum tot ce a făcut a fost în defavoarea lor, acum, iată, vrei să le spui cum să lucreze în beneficiul tuturor părților, inclusiv a corpului fizic, care, iată, este în mare confuzie. Este în mare nevoie de a înțelege și de a acționa, pentru că nici corpul fizic nu mai știe ce să facă și cum să facă. Opriți-vă și reorganizăm și trecutul, și prezentul, și viitorul. Sunteți de acord? Nu prea le convine, dar n-au încotro. O să vedeți schimbare în bine pentru toate părțile. Și dacă nu vă convine, o luați de la început cu haosul. Dar deocamdată ne-a chemat una din părțile Nicoletei. Spiritul. Iată, spiritul, da, de care poate că uitaserăți și de care ar trebui să fiți conștienți că aveți și un spirit care vă poate arbitra foarte bine, vă poate repoziționa, reorganiza. Nu, nu, niciuna. E acolo așa. Spiritul, doar că așa? Ambele părți sunt, în special ego-ul este foarte nervos că spiritul nu intervine să le ușureze munca. Spiritul L-ați doar chemat stă și se uită. L-ați chemat, l-ați solicitat? L-au pus odată să intervină și a refuzat. Și de ce a refuzat oare? Pentru că era ceva în nebeneficiul lor, spune spiritul. Aha, iată, să audă vocea spiritului acum. Intervențiile pe care voi le cereați să le facă era în nebeneficiul vostru. Dacă voi ați fi spus, spiritul meu, arată-mi cum e mai bine pentru toate părțile noastre, arată-mi calea și adevărul și iubirea adevărată, recuperează-mi puterea, adu-mi puterea, adu-mi energia înapoi ca să fim în măsură să ne stabilizăm. Exact. Așa. Chestia asta s-a întâmplat. Când? Bine, nu s-a cerut cu arată în calea. În momentul, tot așa, în intervenția unor, o încărcare de liber arbitru, spune spiritul. E ca și când ego-ul și-a asumat responsabilitatea pentru alte persoane, lucru care nu a fost în beneficiu niciuneia dintre părțile, nici celelalte, nici partea ei. Deci orgoliul a fost mai activ, da? Și a făcut și greșeli mai multe, iată, încercând să ajute pe alții, da? Exact. Ego-ul, din ce percep eu aici, vrea să facă ceea ce nu s-a făcut pentru el. Iar acum vrea să demonstreze, să dea lecții că se poate, deși e epuizat, în sensul că ego-ul să bagă, partea subliminală merge să îndrepte, dar până să îndrepte partea subliminală, ego-ul iar strică și partea subliminală se duce iar să îndrepte și e o amețeală totală, astfel încât parcă îi stagnează corpul fizic, că nu mai știe încotro să o ia, e ca și când nu mai are direcție. Unul se duce în stânga, unul în dreapta, când aleargă ălalt în stânga, ălalt se duce în dreapta și e un haos total la ele. Nicoleta fizic, da. De acolo și confuzia mare și nevoia de stagnare și de saturația corpului fizic. Exact. Nicoleta fizic, te rog să, în gândul tău, să dai comandă orgoliului tău să vină la tine, să-l îmbrățișezi, să-l mângâi, să-l liniștești, să-l adori. Ego-ului. Ego-ul tău să vină la tine, în brațele fizice, să-l simți, să-l liniștești, să-l mângâi,
să-l îmbrățișezi, să-i zici mulțumesc pentru activitatea ta, dar acum vreau să te odihnești un pic și să asculți, să înțelegi cum e mai bine pentru noi să acționăm. Și adoarme-l, liniștește-l, mângâie-l. Bun, hai să vedem dacă vrea să-ți mai arate ceva în afară de aceste discordanțe dintre părțile ei, dacă vrea să-ți arate ce s-a întâmplat în trecutul ei de au ajuns ei la acest program, să funcționeze după acest program, Amalia. Pentru că toate astea sunt rezultatele unui program sau mai multor programe, desigur știm, în unor contracte. Să vedem cum o vezi pe ea. A 4-a viață din cele 87. Așa. 87 vieți, da. În a 4-a viață, da. De aici în spate, zici. Nu, de Sau la începutul ei. De la început. Super. De la primele ei vieți încoace. Ce s-a întâmplat? Percep ca un fel de discuție între un cuplu. Discuția este pe ea și pe fratele ei. În mod normal, mama vrea să rămână cu amândoi. Tata vrea băiatul. În momentul ăla, ea ca fată crede că ea este vinovată pentru tot ce se întâmplă. Ea este vinovată pentru nefericirea părinților. Ea este vinovată pentru toate discuțiile. Ea este vinovată pentru separarea dintre mamă și tată. Mamă și tată, dar și ea și frate. Da. O percep mai mare puțin pe ea. Ea are undeva la 3 ani jumate. În momentul ăla percep că ceva în pieptul ei se umflă. E ca și când ar vrea să se facă mare cât să stea de vorbă cu amândoi și să le explice și să-i împace. Vrea să-i vadă, vrea să fie cum a fost. Dar nu se întâmplă chestia asta. Și în momentul ăla văd că e ca și când tot chestia asta care se umflă, energia asta care se umflă în pieptul ei, așa, e ca și când se face mare, dar nu poate să-și o exprime. Dar se transformă, adică la cât de luminos se umflă în pieptul ei, la un moment dat o percep că fiind mică, neputându-se să se exprime, neputând să arate tot ceea ce simte în momentul ăla, îi percep că își schimbă culoarea. E ca și când devine negricioasă, e ca și când devine plină de ură și percep că începe să aibă prieteni imaginari. Deci dorința ei de a împăca, de a se iubi între ei, se transformă în o altă emoție care atrage niște entități. Își scade vibrația și atrage niște entități. Foarte bine, Amalia. Spune-ne acum, la viața aia rămâi și spune-ne de unde au venit, câtă energie vitală, câtă energie a sufletului are ea acolo. Înainte să se umfle chestia asta în piept, o văd că are 98. Wow. După ce s-a umflat chestia asta, a scăzut la 68. Așa, și dacă vii astăzi și te uiți la ea, cât are? 38. Dar s-a mai reîncărcat între timp, e ca și când și-a mai... Da, s-a mai reîncărcat, s-a mai descărcat. Exact. A oscilat tot timpul. Se pare că în situația în care s-a produs atunci, n-avea cum să se recupereze total. De unde a venit? De pe Sirius B și Jupiter e împărțită. Adică n-aș putea să spun predominant Sirius B sau Jupiter. Îmi apar ambele, balanță. Bun, să spună și de ce a venit pe Terra. Să ajute. Ce să ajute? Să ajute umanii. Știa situația umanilor? Toată lumea. Cunoaște, toate ai mai spus asta, știu Matrix-ul. Și a crezut că poate, să ajute. A reușit să ajute?
prin propunerile pe care și le-a făcut, le-a dus la bun sfârșit? De ajutat ajută, dar cu ce folos spune spiritul ei? Tocmai că doar ajută. Aici ajută și nu se ajută. Prin dorința de a problema la ajuta, ea. a uitat că ea are A uitat nevoie că de există. ajutor. A uitat că există, da, și și-a uitat și puterile și toate cele, da, se știe. Așa, bine. A cerut ajutor, a colaborat cu cineva în toate aceste vieți? Iahve a venit atunci. Mhm. Ăla a fost primul prieten al Imaginar. ei imaginar, să spunem așa. Hai să vedem cine au mai fost prietenii imaginari. Acum ne întoarcem, Amalia, și cerem, prin dorința și voința Nicoletei, toate contractele, toate entitățile, toți prietenii ăștia imaginari care au manipulat-o și au creat programe prin care n-a mai putut să se țină ea de cuvânt, iată. Nicoleta, chem toate entitățile din toate timpurile și spațiile cu care ai colaborat, în orice fel, de voie, de bunăvoie sau forțată, manipulată, în diverse împrejurări, cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele. Acum, cât număr până la 3, toți vor fi în fața voastră cu toate aceste contracte. 1, 2, 3. Absolut toți, cu toate contractele. Înțelegeți? Iahve, Draco și primul om. Percep că am mai avut, i s-au mai ars contracte de la Iahve, dar tot au rămas amprentele acelor contracte. A avut mai multe contracte și s-au ars între timp, în afară de ăștia 3? Nu, cu Mai ei. multe entități? Nu, mai multe entități am vrut să spun. Nu, cu ei mă refer, cu ei. Nu știu dacă a avut cu mai multe entități, mie ăștia mi-au venit când i-ai chemat, dar la Iahve percep că am mai avut contracte care au fost arse, dar îi percep amprentele. Au rămas amprentele contractelor ăstora arse. Da. Și avea șansă să o mai agațe odată sau în viitor sau așa prin amprente, așa-i? Ajungea la ea prin amprentele astea, Până la da. neîncrederea ei o ducea probabil către aia, dacă nu în viața asta, în alte vieți. Am înțeles, de asta e necesar să ardem și amprentele. Dar nu toți înțelegeți asta. Bun. E pierderea puterii personale are Dracos, neiubire, devalorizare. La Iahve are suferință și nevoia de a ajuta, insuficiență în a ajuta și durere. La primul om are contractul Matrixului și are neliniște și nefericire. Are două, da? Ok. Iar reptilienii și draco-reptilienii care sunt pur și simplu avizieri, îmi vine să le zic, trimiși de dracu și de prim om să stea prin preajma ei, astfel încât ea, oriunde merge, în permanent va găsi câte un reptilian și un draco-reptilian. Ca supraveghetori. Acum, înainte să ardem contractele Amalia, aș vrea să te uiți puțin la momentul în care ea a făcut acum vreo 4 ani o hipnoză, a intrat un pic în hipnoză cu cineva, altă echipă, și a avut o senzație că a venit o lumină puternică și a lovit-o în piept și a trântit-o la pământ. Iahve a intrat atunci? A trimis, nu a intrat el, a trimis o bulă de energie care a atacat-o în direct. Nu s-a făcut, văd că n-au avut cameră de protecție. E ca și când au fost și atunci, din ce spune spiritul ei, entități foarte multe, iar telepatul nu a avut atenția distributivă atât de bine și, cum să spun, nu avea telepatul respectiv, nu avea conexiunea foarte bună cu spiritul și nu lucra nici cu spiritul clientului. E ca și când era pe cont propriu.
la fel, un ego puțin mărit, era pe cont propriu și e în astfel de cazuri, măcar îți faci camera de lucru, știi că și dacă nu auzi ceea ce spune spiritul tău sau spiritul clientei, măcar ai clienta și ești în siguranță în camera de lucru. Pentru că astfel de atacuri sunt foarte frecvente, în special la chemarea contractelor. De asta, uite, am întâlnit oameni care sunt suspicioși înainte să facă hipnoză, că dacă li se întâmplă ceva mai rău și iată, e motive pentru care. Da, într-adevăr, hipnoza nu e de joacă. E, cum să spun, aici mai depinde și de experiența telepatului în astfel de sesiune. Dar ți-am zis, este foarte importantă conexiunea cu spiritul. Bun. Acum, Nicoleta, închidem acolo. Maria Nicoleta, facem un foc purificator pe frecvența corespunzătoare arderii tuturor contractelor tale pentru a-ți recupera toată energia și puterea pe care ei au folosit-o creându-ți aceste contracte. Îți imaginezi un foc purificator și cât număr până la 3 toate aceste contracte. Da, n-ai spus subiectele contractelor? Toate aceste contracte vor arde în totalitate, din scoarță în scoarță, pentru totdeauna. 1, 2, 3. Acum se ard toate contractele. Și refuzi, îți pui intenția că refuzi de acum încolo să mai dai puterea și să mai chemi ajutoare necunoscute, neștiute. Au ars tot? Au plecat toți? Tot cu amprentele lor, de obicei nu spun chestia asta, dar poftim, o spun acum că am grijă de fiecare dată să se ardă și amprentele contractelor. Foarte bine, ca să știu. Inclusiv ritualurile de botez, cununie și toate cele așa a cerut, să mai dai o comandă, să se ardă și acestea acum în focul purificator și tot ce s-a întâmplat acolo la procesiunile respective să se modifice, să se șteargă, să anuleze toate cuvintele, toate gândurile, toate influențele, să curețe câmpul, să-și ia energia toți cei implicați prin voia ei, sigur doar ce ține de faptele care s-au petrecut prin voia ei și dorința și intenția și acțiunile Nicoletei. Să se șteargă tot, să se anuleze. Bine, mergem mai departe acum, dacă s-a efectuat. Da. Și mergem să intri cu scanarea, să vedem ce au lăsat entitățile, ce implanturi, ce programe, ce emoții, ce blocaje. Nicoleta acceptă acum să scoată la suprafață toate aceste energii creatoare în defavoarea ei, sub influența și manipulările entităților. E plină de semipotcoave magnetice. Observ. O singură potcoavă oare cu sus în jos, pe inimă. De asta are niște inscripții, asta nu, asta e sigiliu. Asta e sigiliu care o împiedică să iubească, care o împiedică să primească iubire în adevăratul sens al cuvântului. Acționează atât pe pancreas cât și pe inimă ca organe. De acolo nevoia ei câteodată de a mânca dulce. E ceva de genul, nu simt dulceața iubirii, a iubirii, îmi iau dulceața artificială pentru corp. Nu o văd mâncând tot timpul dulciuri, dar e când și când parcă scade glicemia, ceva de genul. Lobul stâng, lobul drept al creierului, la fel, semipotcoave din astea, astea sunt implanturi. E ceva de genul, una îi atrage pozitivul, una îi atrage negativul, dar în ambele sensuri e ca și când se anulează una pe alta. Dar una e pe pozitiv, una e pe negativ, se anulează.
Știi? Adică nu, în realitate nu primești nici pozitiv, nici negativ. Deci nici ce face una, nici ce face alta. Ca și conexiune, în special ca și conexiune cu sursa, ca și conexiune cu spiritul. De acolo nu, cum să spun, ok, spiritul e lângă ea, dar parcă nu au canalul comunicării deschis. Da. Și dacă vorbește cu spiritul, spiritul aude, dar spiritul când îi răspunde e ca și când ea nu aude nimic. Da, da. Dar îi provoacă și migrene, vârtej în cap. Pe care probabil cu vârsta o să le perceapă mai mult. Adică le percepe, da. Deja Dacă le acum- percepe Aha. ca și, cum să spun, aș zice tensiune enormă în corp, Mhm. hipertensiune. Da, uite, zice că are hipertensiune. Da, dar câteodată simte și tremur și stare de leșin, nu doar chestia asta. Bun, scoatem tot. Da. Are un magnet în formă de A în gât, dar nu, cum să spun, nu se închide, în sensul că și dacă nu vorbește și dacă nu spune ce simte, e ca și când ea în sinea ei vorbește până obosește. Mhm. Adică se abține să mai spună altora anumite chestii de când așa, dar vorbește înăuntrul ei. Exact, dacă îi se atrage atenția că vorbește mult sau să mai tacă din gură sau Că nu e bine ce face, nu, ce zice, da, ce e așa. nu mai vorbește, dar în sinea ei parcă nu se oprește. E ca o bandă rulantă care ea gândește, se ceartă cu ea, gândește, se luptă cu ea, Așa, da, are da. discuții întregi în interiorul ei. Adevărat. Mhm. Scoatem și implantul ăsta. Tot cu Ok. Ambii ochi au pilitură de fier. Îi atrage foarte multe victime care au nevoie de ajutor. Dar nici nu poate rămâne indiferentă. E ca și când trebuie să se ducă, trebuie să facă, trebuie să de milă, de silă, de scârbă, trebuie să facă, dar în momentul când citesc chestia asta e ca și când are regretul ăla, că ia uite mă cât am făcut pentru ăla și nici măcar un bravo nu mi-a dat, nici măcar un mulțumesc nu mi-a dat, nici măcar e ca și când îi provoacă dezamăgire. Pe lângă faptul că o bagă foarte mult în salvator, îi provoacă și dezamăgire și nevoia aia de a se vedea rezultatul muncii ei. Mhm. E, Deci oricând, nu prea da. primește lauri. Oricând o faci în condiții de curățenie a ta, ajutorul ăsta, nici nu-l faci excesiv, nici nu-l faci obligat decât dacă te cheamă și ai și satisfacția că ai făcut ceva bun, fără să ceri în schimb recompensă sau recunoaștere sau așa mai departe. Așa e, Amalia? Da. Bun, mai departe. Sânii. Are foarte multe pâcluri. E ca niște noduli din ăștia mici și negri, dar de fapt sunt o combinație de paraziți astrali ăștia, o combinație de paraziți astrali cu larve astrale. Ceva de genul, sunt strânse în pâcluri. Zic bine? Pâcluri. Pâclă. Da, e suficient. Pâcla este, da, bule de pâclă, să zicem. Da. Se mișcă. Asta îi provoacă durere, faptul că se mișcă. Și, cum să spun, parcă energia asta reziduală care o emană ele, parcă e acidă pentru sân. Asta îi provoacă durere. Mhm. Scoatem tot. Spiritul meu percep că îi șterge amprentele din sânul drept. Tot așa au fost și acolo. Dar a rămas doar energia aia, cum să spun, reziduală. Și percep că e o curăță.
Așa. Are deficit de magneziu și de B-uri în corp. N-aș exclude și fierul, dar fierul încă nu mi-l arată, dar la cum percep aici oasele ei, mușchii ei, ia stai că întreb eu acum. Da. Are fier în organism de la 0 la 100%, are fier în organism de 43%. Deci... Sub jumătate, da. Uh-huh. Ce influențează asta? Ce organe, ce corp? Ce zonă de corp? În special ficatul și bila percep în cazul ei. Nu vorbesc la general, în cazul ei. Da. Și niște colagene ar trebui. Așa. Bine. Rinichi, doar niște energie stagnantă găsesc în ei. Asta e frica de viață, dar cum să spun? Când zic frica de viață, e proiectată către alte persoane. Adică, cum să spun? Are grijă altor persoane cu frica asta, da? Exact, da. Bun. Scoatem și aceste programe și aceste implanturi și aceste unde. Oricare ar fi. Un elemental în chakra sacrală. De acolo lipsa plăcerii sexuale. Păi ăsta ce vrea? De ce? Energie. Are o chestie cu picioarele de la genunchi în jos. În momentul în care stă foarte mult în picioare, parcă picioarele ei devin virgulițe așa, umflate și virgulițe deformate. Nu știu dacă neapărat simți, nu știu cum să exprim durerea asta care mi-o arată. E ca și când i s-ar crăpa așa pielea pe picioare, de la genunchi în jos. Dacă stă foarte mult în picioare, parcă dintr-o dată îi se umflă, parcă se devine așa într-o formă de semi-inimă picioarele ei și parcă începe să se crape așa. Se usucă și crapă pielea așa pe ele. De la greutatea corpului sau din lipsa lipsa vitalității picioarelor? Corect, lipsa vitalității picioarelor și lipsa împământării în mod predominant la ea. Deci nu absorbe energia pământului. Percep că are centrii de subtălpi blocați. De acolo și nevoia de a se odihni a corpului. Corpul ei cere foarte multă odihnă și, cum să spun, parcă trage de ea să facă, inclusiv să mănânce câteodată. Parcă ar simți nevoia să se odihnească, dar nu stă să se odihnească. Aici este greșeala. Nu stă să-și reîncarce cât de cât corpul. Da. Scoatem și din tălpi, scoatem toate aceste programe și blocaje. Meridianul inimii și meridianul vezicii urinare și al intestinelor e blocat. Iar la inima ei, energetic, percep că una dintre valve e ca și când are o problemă cu închiderea. În sensul că cealaltă o percep ok, dar în schimb
valva asta e ca și când funcționează ce funcționează și parcă dintr-o dată face așa un declic și se deschide prea mult și percep că inima îi pompează foarte mult sânge dintr-o dată. Asta îi provoacă amețeli, asta îi provoacă senzația de sufocare, senzația de tahicardie, Da. senzația de durerea pieptului. Percep. Păi s-a dereglat funcția inimii din cauza a ce ai scos de acolo. M-am născut cu un suflet sistolic la inima. Da, probabil că implantul ai de multe vieți acolo. L-aveai. Asta la conectare cu sursa o să-i lucrez eu aici. Da. Nu mai văd. Nu mai mi-arată nimic. Ar mai fi ca și unde de formă, ca și traume, ar mai fi. Ei le scoate, dar cum să spun, parcă tinde să le scoată pe jumătate. E ca și când parcă ceva din ea n-ar vrea să uite ceea ce s-a... E ca și când am auzit-o că îmi spune că e teamă că dacă le scoate pe toate, își uită scopul. Nu își uită scopul. Scopul îl va vedea mai bine dacă le scoate pe toate. Și aici să ne uităm, Amalia, dacă are rezistența la schimbare mare și pe unde este și dacă vrea să o scoată. În inimă o are. Iată de ce era și afectată atât de tare inima. Pentru că programul ăsta cred că l-are de multe vieți, s-a perpetuat și iată inima ei să ca în paradis. Scoatem programul de rezistență la schimbare acum în totalitate, cu acordul părții fizice care dorește și dă comandă să iasă acum pentru totdeauna acest program. Sacrificiu, gât, ochi și inimă iar. Da, și sacrificiu. Și grijă excesivă și frică de viață, frică de moarte. De peste tot le scoate. Frică de boală, de durere. Din rinic, din splină și din ficat. Frică că nu e suficient de bună și că nu se ridică la chemările celorlalți. La fel o scoate după peste tot. Frica de autoritate, ce crezi? O scoate din gât, din ochi și din plămân. Vinovăția și regretul, tristețea și melancolia din plămân, din coloana vertebrală și din rinichiul stâng. Frica că nu este o mamă bună din sân, din stomac și din zona genitală. Iată sânul. Frica că nu face nimic bine și că nu merită. Iar sân, inimă, pancreas, zona genitală. Regrete. A scos. A scos. Îndoiala, cred că n-a scos. Îndoiala. O scoate din lobul drept al creierului, din ochi, din limbă, din gât, din sânul stâng, din inimă și din rinichiul drept și din piciorul drept. Nemulțumirea o scoate de peste tot. Bine. Dacă mai are ceva de scos, să scoată acum. Frica din stomac și din inimă. Gata. Foarte bine. Mergem mai departe la curățarea liniilor de potențial, de suferință. Să vedem, scoatem de acolo orice amprentă, orice informație falsă, orice creație dată de Salvator și victimizare. Multe și-are create pe chestia asta. Ștergem, anulăm, destructurăm absolut toate acestei
programe puse pe această linie. Curățăm tot cu lumină de frecvență maximă și își creează acum, alegi acum, Nicoleta, să-ți creezi acolo tot ceea ce tu îți dorești în noua ta energie, în noua ta experiență de acum încolo. În primul rând să te ocupi de tine, să te pui în ordine, să te echilibrezi, să te armonizezi în totalitate tu pe tine, să te accepti, să te iubești, să te respecti, să comunici cu spiritul, să-i spui tot ceea ce îți dorești, astfel încât tu prin câmpurile tale să fii perfectă, echilibrată, în armonie, ca să poți ajuta și pe alții. Și îți poți aminti tot ceea ce trebuie să faci pentru a-i ajuta pe alții, misiunea cu care ai venit tu. Apoi mergem la linii de potențial de conectare, de la egregoare și conștiințe. Conștiințe colective astrale inferioare, am deconectat-o, da. Bun. Vreau să-i chemăm spiritul la Amalia să intre în comunicare, cu ea și când o fi să integreze să fie cât de cât pe frecvența ei. Bine, acum ea mai crescut frecvența. Cere iertare, intră în comunicare cu spiritul și spune să rămână cu tine permanent de acum încolo, Nicoleta. Și hai să chemăm persoanele din prezent, din viața ei, de când s-a născut până în clipa de față, colegi, prieteni, vecini, colaboratori de tot felul, familie, neamurile extinse. Are o soră, are mama care trăiește. O soră, doi copii și soț. Doi copii și soț, da. Bine, are cumnate, nu știu ce mai are. Oricum, partea ei subliminală știe și îi cheamă pe toți. Transmite-le acum, Nicoleta, că dorești să destructurezi tot ceea ce ai creat greșit prin încălcarea liberului arbitru, prin programele tale manipulatoare, tot ce ai creat greșit la adresa lor, fără vină, fără să te învinovățești. Ștergi, anulezi, destructurezi toate aceste energii de vibrație joasă către toate persoanele pe care le-ai întâlnit în această viață. Le transmiți și informația să-și caute în sufletul lor, să-și cheme spiritul, să colaboreze ca să-și creeze în libertate și să-și recupereze puterea. Și spune-ne, Amalia, dacă au fost karmice, mama, sora, toți copiii, sunt karmici. toți sunt karmici. Cel puțin mama, dar și tata, mi-a spus spiritul. Ei sunt părinții care s-au despărțit în viața respectivă. Tocmai de aceea și cu timpul s-a amplificat. Neiertarea s-a amplificat, s-a transformat în karmic. Tocmai de aceea a ajuns în momentul actual încât efectiv nu mai făceau declic deloc una cu cealaltă, nu se mai suportau, nu se mai făceau aderență deloc. Tolerau, nu mai, da. Bun, să șteargă tot, să se accepte, să se ierte și să se accepte. Cu trecutul lor au fost experiențe, iată, din care poate au înțeles, poate n-au înțeles până acum, dar acum a venit momentul să accepte, să înțeleagă și să se ierte pentru a se elibera și a deveni independente și libere. Să-și creeze realitatea. Și copiii și soțul îi percep nu știu, folosesc senzația de sufocare, dar nu e sufocare, e dominare, probabil. Nici dominare, e ceva de genul la orice mama trebuie să fie prezentă. Dependența de ei, de ea. Da, E creat o dependență de le displace chestia asta. În subliminal le displace chestia asta. E ok, dar nu e ok. Adică, cum să spun, îi percep... Se simt urmăriți, se simt supravegheați, pardon. Da, asta e cuvântul și nu le place. Da. Super. Să șteargă cordoanele și cu ei să curețe tot ceea le-a creat disconfort până la ultima
frecvență joasă, să știa. Iar soțul e inversul ei. E ea nervoasă, e el calm. E el nervos, e ea calmă. E el agitat, ea păstrează distanța. Ea agitată, el îi predă ștafeta, se retrage. Adică e inversul ei. Mhm. Dar câteodată nu-i convine chestia asta. E ceva de genul, eu când am chef să mă cer, tu trebuie să stai acolo să te ceri cu mine. Cam așa văd situația între ei doi. Pentru că dacă el se retrage, ea crede că el e nepăsător. Mhm. Dar de fapt e un fel de balanță între ei. Da. Destul de utilă în cazul de față, spune spiritul ei. Mm. Da, ca să supraviețuiască, ca să poată Să persiste supraviețui, cuplul. să poată supraviețui în cuplul în condiții cât de cât Exact. optime, pentru că toate aceste comportamente, după cum știm, sunt date de contracte, de programele prin care îi manipulau să se comporte așa, dar totuși trebuia să facă ceva ca să supraviețuiască împreună. Bun. Acum taie cordoanele. Așa. Despre soră poți să spui ceva de care are mari nemulțumiri de comportamentul ei? Care ar fi cauza sau ce poți să citești dacă te întorci? O avariție și o competiție între ele două într-o viață anterioară. S-au iertat, s-au acceptat acum, s-au eliberat? Provizoriu, spune spiritul ei. Da, probabil că are marea de lucru aici la iertare și acceptare. Noi mergem mai departe. Hai să vedem și transgeneraționalul, dacă a tăiat cordoanele cu ei, și mergem și la ceilalți să tăiem și acolo. La fel, transmiți, Nicoleta, iertare, acceptare, destructurezi tot ce ai creat greșit pe cordoane, toate familiile pe care le-ai întâlnit, în toate viețile pe Terra, îi înțelegi, îi accepti, alegi acum, prin maturitatea la care ai înțeles tu, înțelegerea ta, la care ai ajuns, să-i accepti, să-i eliberezi, să le transmiți toate informațiile înainte, să-ți caute și sufletul, spiritul, să recupereze puterea și energia, așa cum ți-ai recuperat-o și tu, transmite-le procesul pe care l-ai făcut, pe care l-ai început de mult, iată, care te-a condus aici să înțelegi, să te eliberezi. Așa. S-a lucrat pe tatăl, transgeneraționalul ei oricum. Da, tata mai este lucra aici. radiestezic. Tata este aici. I s-a transmis informații. I s-a mai transmis informații, inclusiv transgeneraționalului. Tata spune că e bine cum s-a întâmplat. E bine cum a lucrat. E bine ce a făcut, pentru că percep că i-a deblocat pe câțiva dintre ei lucrând pe ea. Îl percep că își cere scuze pentru tot ce i-a transmis și nu a știut că va transmite mai departe. Programele pe care le-ai implementat de mică. Doar că nu îmi spune exact așa. Nu am știut ce să fac ca să fie bine, m-am străduit până am renunțat. Da. Acum înțelege mai bine, dar îi se pare că e târziu. Da, dar să nu se simtă vinovat, să-i transmitem Nicoleta că a funcționat și el conform programelor și implanturilor pe care le-a avut, contractelor pe care le-a avut. Pentru că asta a fost transmisă tuturor, majorității, da. Nu e vinovăție, dar ar fi vrut să stea lucrurile altfel. Bun, ok, dacă nu e vinovăție. Sigur că da. Evoluăm. Să-și accepte trecutul, ca să se poate elibera, e bine să-și accepte trecutul așa cum a fost. Că iată, cu pași mici și siguri, evoluăm cât de cât și ajungem să conștientizăm realitatea în care trăim. Da. Și între vieți și prin vieți și fără vieți în fizic și așa mai departe. Bine, a tăiat conexiunile cu toți? Da.
Acum, Nicoleta, hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de energie pură care cresc, se adâncesc până în centrul Pământului, unde întâlnesc sfera de energie pură a Pământului, puterea Pământului, magnetismul Pământului și te conectezi cu iubire și recunoștință pentru tot ce ți-a oferit Pământul până acum în experiențele tale și te umpli, te imaginezi că ești un canal de energie până în creștetul capului și umpli golurile rămase în urma curățării și extinzi în câmpurile tale această frecvență atât de plăcută și binefăcătoare a energiei pure a Pământului, prin care te hrănești și te împuternicești. Și din creștetul capului un alt fascicul de energie se răsfrânge în jurul tău și caută frecvența sursei pure, adevărate și conștiinței universale, din care toate s-au creat. Acea frecvență primă de energie, de unde și tu ai venit și îți cauți matricea originală, cu toate valorile cu care ai venit pe Pământ, cu toată libertatea, iubirea adevărată de cea mai înaltă frecvență. Valorile tale, capacitățile, talentele tale vin apoi și îți activezi toată memoria și puterea inimii să funcționeze în perfectă stare. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Și vezi inima, Amalia? Sau o faci pe urmă? Da. Asta fac acum. Da, poți să continui tu, că Așa, mă da. descurc. Așa, accept și integrez, spuneam, energia masculină cu energia feminină și îți propui acum să rămâi în libertate, să-ți folosești valorile și toată energia ta să te ocupi de tine, pentru că atunci când tu ești în armonie perfectă și fără cuvinte poți ajuta oamenii și fără eforturi poți ajuta oamenii și fără a te obosi, sufoca cu prezența ta, poți să ajuți oamenii foarte bine cu energia și calitățile tale existente în câmpurile tale și mergi până în câmpurile tale și reglezi și acolo cureți orice amprentă a trecutului, a vechiului, nefolositor, programelor false. Dai comandă și centrilor energetice și circuitelor energetice să funcționeze la întreaga capacitate, după formă, mărime, culoare, viteză de rotație, mișcare, tot. Și toate s-au reglat, acum poți să-ți integrezi cele 3 părți, suflet, spirit, minte, cu iubire. În cap. Bun, acolo era nevoie Da. de lucru. Da. Mi-a plăcut că adineauri, după ce am lucrat la inimă, am coborât la chakra rădăcină ca să-i urc și la centri și hop, în momentul ăla și tu ai început să spui de centri, de reglare, de culoare, de... Ne-am sincronizat, iată, și de data asta. Foarte bine, așa. S-a făcut și integrarea. Să vedem curățarea casei acum. Casei, câte case ai, Nicoleta? Mașină, dacă ai spațiu de lucru undeva? Da, la spital. Da. Casă, da, la spital 2 mașini, 3 chiar, că e și a fetei. Sau 4 dacă e și a băiatului. Stai. Deci tu n-ai înțeles până acum chestia asta, Nicoleta? Nu pot să cred. Deci sunt pe numele tău mașinile copiilor? Dar Una le conduc singură. copiii. Una singură e pe numele meu. A copiilor? A copiilor nu, pe numele Păi și soțului. atunci de ce tu ceri? Iată, încă mai ceri să... Nu îi curăță în casă o parte din casă și îi curăță o mașină, văd. Îi curăță și la spital, văd anumite... Spațiul ei, lucrurile ei, obiectele ei, Exact, ei. da. Vezi dacă e vreun portal.
undeva ce îi portal. aparține, nu este foarte Nu. bine, curăță în spațiu obiectele ei, șterge toate suferința, toate programele vechi în care a funcționat de grijă excesivă și de neîncredere și de toate greșelile pe care le-a făcut, șterge acum toate aceste influențe și orice amprenta trecutului neplăcut, nebenefic. Din toate locurile care îi aparțin, case, mașini. Știe sufletul ei cum să facă. Integrat acum fiind și pe frecvență înaltă, înțelege foarte bine, transmite și mentalului și orgoliului și echilibrăm Amalia emisfera dreaptă cu emisfera stângă, dăm comandă și orgoliului să se regreze egoului, pardon. Da. Eu tot, confund de orgoliu cu ego-ul, da. Fix asta se întâmpla acum, stăteam de vorbă cu spiritul ei, dacă în mod normal ai văzut că lăsăm ego-ul să fie cât persoana, cât clienta. Da. În cazul ei de față, el a stat de vorbă cu el, îi vine până la stomac. Deci acum, după ce a zis asta cu copiii, el era cât ea de înalt. Dar după ce a zis asta cu copiii, spiritul ei a spus nu, de data asta mă asculți. I-a pus mâna cum ar veni în cap și l-a micit până în dreptul, până sub sâni. Și a spus nu, stop, până aici. Știe de ce, că o să urce în curând iarăși până la nivelul capului. Anulez de structură. Important este să nu treacă peste. Aici au... și chiar îi recomandă să vorbească atât cu spiritul, cu el, atât cu partea ei subliminală, fizicului îi recomandă, cât și cu ego-ul. Are nevoie să fie ponderat, are nevoie să se simtă în siguranță, are nevoie să-și acorde atenție, ego-ul ei are nevoie de atenție, să nu ceară atenție din exterior, să-și ofere ea singură atenție. De acolo și visele. Ea și-a visat foarte mult copilul interior, care de fapt era ego-ul, care era confuz, uși foarte multe, nu știa încotro să o ia, nu știa încotro să o ducă, nu știa încotro să... Era zăpăcit, speriat, traumatizat. E foarte important ego-ul pentru noi. Da, căuta să echilibreze și nu știa cum, avea perturbările alea de la contracte. Exact. Da, acum toate subiectele pe care le-a spus și cum să facă pace cu ea, am înțeles. Vrea să știe dacă vaccinurile mai au influență asupra copiilor. Tot de copii nu intrăm pe copii, nu ne băgăm la copii. Tu ai făcut vaccin, Nicoleta? Nu. Hai să vedem ce mai are. Lupta din camere la fel. Era, uite, exact ce ai văzut o lupta care se dădea între părțile ei. Partea subliminală și ego. Cățelul care a murit în urmă cu aproape 2 săptămâni. Hai să vedem dacă a făcut bine că l-a eutanasiat de bătrân și bolnav. Ca să nu se simtă vinovată, vrea să știe dacă a făcut bine. Și de ce a venit în viața lor. Adică de ce s-a îmbolnăvit, de ce, dacă i-a ajutat pe ei sau nu. A ajutat-o pe ea în primul rând. Tocmai de aceea e cea mai afectată dintre toți. Momentele în care se juca cu ea, de fapt, el ca spirit îi arăta că trebuie să-și aducă atenția. Să se joace și îi arăta cum ar trebui să fie copilăria, cum ar trebui să se simtă, cum ar trebui să râdă, cum ar trebui să simtă atingerea. Cum să spun, e cam singurul la care a simțit, cum să spun, iubire copilul dezinteresată. Copilul interior din ea, adevărat, curat. În mod normal, e cu duș întors aici. În mod normal nu trebuia în mod normal nu trebuia eutanasiat, pentru că și ei au experiențele lor. Dar
ținând Trebuia cont că să-l lasă era să moară de bătrânețe, așa, pe picioare, cum ar veni, nu? oarecum da, dar nu este greșit nici că l-a eutanasiat, spune spiritul ei. Știu că se scurtează din suferință, dar să facem ceva să nu preluăm noi din suferința lor diferența aia care o mai are de experimentat. Cel puțin în cazul meu vorbesc. Ia vezi la ea cum este. Și ea a preluat ceva din ce urma el să trăiască? Nu, Că nu mai avea probabil mult nici el de nu, experimentat. exact, nu. Bun. Deci să nu te învinovățești, Nicoleta, că n-ai făcut o greșeală prea mare, i-ai scurtat suferința, i-ai mai luat din... Exact, dar și ei, și ele ca spirite își aleg, Când să moară? nu neapărat când să moară, și când să moară, dar își aleg cum să moară. Cum și să ele moară. învață din experiența morții, ca și oamenii. Deci felul în care a murit a ajutat și pe cățeluș și spiritul ei să învețe ceva, da? Să înțeleagă ceva. Exact. Deci minusul cu plusul s-au cam echilibrat, zici. Da. Da, cred că ai înțeles, Nicoleta. Pisicuța de acum? O pisică, mai are o pisică. Ce rol O are în ajută să familia noastră? alchimizeze energia negativă care o mai are. Bine. Cu cât ea rezolvă, cu atât și pisicuța va fi mai fericită, așa și mai liberă. Dar pisicuța oricum o percep fericită. Mai îngrijorată o percep pe ea de pisicuță. Dar pisicuța percep că nu are nicio problemă. Bine. Mulțumește-le, Nicoleta. Și hai să vedem ce mai avem de făcut. Robinetul abundenței. A fost taxată și la robinetul abundenței, percep. Ce a fost? Taxată. Taxată? Da, e ceva de genul, dacă îți vezi de treaba ta, îți rămâne timp și pentru tine. Și acum râde spiritul ei și spune, zice, credeai că băgându-și nasul atât în viețile celorlalți va bubui de abundență? Să o înțelegi ca pe prima recomandare, Nicoleta. Dacă ea nu are atenția pe ea și grija pentru ea, tu crezi că ea se poate bucura de abundență? Deci curge, dar nu... Și nici nu-i dilată. Curge, e ok, dar nici nu-i dilată. Și spune, pentru ea este o lecție foarte importantă să-și aducă atenția și să-și poarte de grijă ea. Cu cât va face lucrul ăsta și îi va păsa mai mult de ea și de ceea ce simte ea, cu atât robinetul ăsta se va dilata. Va vedea în fluxul financiar. Pentru că și în plan fizic vorbind, atunci când avem timp pentru noi, mai găsim timp să facem o slujbă. Da, mă refeream la serviciu, știi, ca slujbă, că e un termen despre Exact, da. Îți mai găsești un loc de muncă, îți mai găsești câteva ore să mai faci ceva pentru așa, să mai câștigi. Apropo de robinetul abundenței, știi? Da, sunt multe beneficii. Posibilități de a câștiga bani sunt infinite, inclusiv în Matrix, spune spiritul ei. Doar trebuie să stai acolo cu atenția pe tine ca să vezi, să observi posibilitățile alea. Altfel ele vor trece pe lângă tine și tu te vei uita că nu... Și te vei gândi la altul, că vai săracul, ce să-i fac. Despre asta e vorba, Nicoleta. Sper că ai înțeles acum bine aspectul ăsta al tău de care aveai nevoie. Să vedem cât la sută s-a recuperat energia. Conștientizare? 68%. Metabolizare? 14 zile. 14 zile. Nicoleta, cum te simți? Bine mă simt. Ușurată. Ușurată, că am crezut că dacă nu port de grijă altora, sunt egoistă. Și sunt rea. Da, bun. Ai înțeles bine acum acest aspect, se pare.
Să-l conștientizezi și să-l folosești și spune-ne dacă te-ai recunoscut în descrierile Amaliei. Da, da. Foarte mult. Foarte mult. Nu m-am așteptat. Da, iată, Mai vreau să știu. suspiciunea ta a vreau dispărut, se pare. Da. Așa? Zi, ce mai vrei să Da. știi? Dacă am vreun viitor sau nu cu soțul meu. Compatibilitatea cu soțul, Amalia, poți să te uiți. 57. Bun. Dar depinde de ea dacă e în creștere sau în scădere. Puneți acum pe linia aia nouă de potențial să se facă cum e mai bine pentru tine, ori să se îmbunătățească relația, ori să găsești o cale prin care tu să poți să te simți în armonie cu tine și cu întreg universul. Nicoleta, și dacă ne dai acceptul de publicare, apoi închidem. Da. Mulțumesc. Vă deconectați. Mulțumesc și eu. De tot și de toate. Închidem toate portalurile, ștergem toate amintirile neplăcute, curățăm câmpul